Ai construit o casă fără autorizație de construcție și vrei să te pui în legalitate? Iată de ce documente ai nevoie pentru a deveni proprietar cu drepturi depline asupra imobilului. 1. Certificatul de urbanism emis de primărie. 2. Expertiză tehnică Melepat. 3. Documentație tehnică întocmită de un arhitect. 4. Obținerea avizelor și acordurilor așa cum sunt stipulate în certificatul de urbanism. 5. Emiterea autorizației de construcție în legalitate. 6. Recepția la finalizarea lucrărilor. Și 7. Cadastru și intabulare la Oficiul Național pentru Cadastru și Publicitate Imobiliară. Dar atenție! Dacă imobilul nu respectă reglementările urbanistice, punerea în legalitate îți va fi refuzată. Iar primăria, printr-o instanță de judecată, printr-o hotărâre definitivă și irrevocabilă că imobilul nu respectă reglementările urbanistice, aceasta poate dispune chiar demolarea construcției. Dacă ți-au fost utile aceste informații, lasă și tu o apreciere, un save, un coment și dă-o mai departe către prietenii tăi. Iar dacă încă nu te-ai pus la punct cu documentația, acum este timpul să o faci. Mult succes!